Salut! Vrem să ne creștem copiii așa cum simțim în noi și prin toată firea noastră, că suntem niște ființe create și suntem niște ființe morale și vrem să creștem copiii niște ființe morale așa cum noi nu suntem. Și noi nu am făcut binele care trebuia să-l facem și am vrea în ei să vedem acest bine. Neconștientizând că nici ei nu pot să facă acest bine, cum nici noi n-am putut sau nu putem să facem acest bine. Pentru că cu toții cunoaștem ce este bine, dar nu putem să-l facem. Dar, în același timp, am vrea ca acest bine care noi îl cunoaștem și nu putem să-l facem să ne fie făcut. Nouă să ni se dea dreptate, noi să fim iubiți, lumea să fie corectă cu noi, lumea să nu ne mintă, dar noi nu putem să facem acest lucru. Și copiii noștri cresc și vedem că nici ei nu pot să facă acest lucru și noi rămânem decât cu gândul să spunem, noi le-am spus ce e bine, acum dacă ei nu fac, e treaba lor. Și nu putem să mergem așa la nesfârșit, să nu cunoaștem și să nu ne cunoaștem pe noi și să nu ne punem întrebări de ce noi nu putem să fim ființe morale și avem o moralitate doar, ca să spun așa, în momente în care putem să fim morali, dar în momente când starea emoțională sau dorințele noastre bat rațiunea noastră și atunci mintea decât justifică ceea ce facem. Exemplu de a mințit, că și el m-a mințit. Adică tu știi că nu e bine să minți, dar dacă te-a mințit și eu l-am mințit și mintea justifică că da, și el te-a mințit. Sau l-am înjurat, că și el m-a înjurat. Sau el a început primul. Astea sunt niște justificări în care noi, reacțiile noastre emoționale și tot ceea ce nu suntem morali, găsim justificare, trebuie să găsim niște răspunsuri. Și aceste răspunsuri sunt pentru că noi nu înțelegem că atunci când vrei să fii o ființă morală și te încrezi în tine, nu vei reuși niciodată. Pentru că noi suntem ființe căzute în păcat și moralitatea vine de la Dumnezeu. Și dacă noi nu-L cunoaștem pe Dumnezeu și nu ne raportăm la autoritatea divină, exact cum Domnul Iisus, care a venit în lume să fie om, fiind în același timp și Dumnezeu, ne-a arătat cum trebuie să ne raportăm ca să putem să fim ființe morale. Când a spus celor care o condamnau pe acea târfă să arunce piatra, cel care n-are niciun păcat, toți n-au aruncat nicio piatră, au plecat. Așa suntem toți oamenii. Nu putem să avem piatra în mână pentru că toți suntem păcătoși. Și tot El ne învață că să fii ființă morală trebuie să asculți. Toată lucrarea Domnului Hristos pe pământ a fost în ascultare. În cuvântul lui Dumnezeu, Domnul Iisus a vorbit decât stă scris. N-am venit să fac voia mea, am venit să fac voia Tatălui. Eu fac doar ce Tatăl îmi spune. N-a spus niciodată eu mă încred în mine, eu știu. Cum noi oamenii spunem. E bine ca mine, eu am dreptate, ăla n-are dreptate. Și ce ne învață? Să nu te încrezi niciodată în tine și după aia al doilea lucru cel mai important e să nu te încrezi în oameni. Dacă te încrezi în tine, vei eșua și dacă te încrezi în oameni, la fel vei avea de suferit. Ca să fii o ființă morală, trebuie să te raportezi doar la autoritatea divină care îți dă moralitatea. Și atunci când tu ești în ascultare, Dumnezeu este cu tine. Dacă tu crezi că Dumnezeu este cu tine după ceea ce mintea ta spune, înseamnă că nu-L cunoști pe Dumnezeu. Legea lui Dumnezeu a fost dată, cele 10 porunci mă refer, au fost date ca să arate omului că nu poate să țină o lege duhovnicească și că este o ființă păcătoasă. Și să-și pună întrebări, dar de ce nu pot să țin? Dacă Dumnezeu îmi dă 10 porunci, de ce nu pot să le țin? Și atunci răspunsul tot El ți-l dă, pentru că nu poți fără mine.
Și de-aia l-am trimis pe Fiul meu să moară, să te iert în primul rând și doar în ascultare de El, care i-a dat toată autoritatea și puterea, El va lucra în viața ta. Și asta vei simți doar când tu renunți la eul tău și la mintea ta. Și copiii trebuie educați, nu cum societatea ne învață că trebuie să fie și morali, dar în același timp să nu fie luați de proști, să nu fie slabi, că dacă ești bun ești prost, că dacă ești darnic profită lumea de tine. Asta este o moralitate în firea pământească și o moralitate lumească. Moralitatea supremă, dacă vrem să învățăm și să vedem schimbare în societatea noastră și în viețile noastre, este o moralitate care transcende, o moralitate divină, o moralitate mai supremă și perfectă. Pentru că noi, când te raportezi la autoritatea divină, nu-ți mai găsești justificări la păcatele și poftele care le faci tu. Și cel mai important lucru, nici nu mai suferi. Pentru că tu faci binele unui om, nemai aștepți nimic înapoi. Pentru că el știe că poate să-ți răspundă cu bine sau poate să-ți răspundă cu rău. Câte cazuri nu sunt când oamenii suferă pentru că s-așteptau de la oameni sau s-au așteptat de la altcineva. Educați-vă copiii să n-aibă încredere în om, că omul este păcătos, omul este o fire pământească și să se încreadă doar în Dumnezeu. Când te încrezi în Dumnezeu, faci binele pentru Dumnezeu, ești bun pentru Dumnezeu, iubești pentru Dumnezeu și nu aștepți nimic înapoi. Nu aștepți, pentru că știi că ești iubit. Ca omul de-aia suferă, de-aia e în depresie, de-aia pentru că așteaptă, crede că el face lucruri bune și așteaptă de la om și primește răutate și după aia intră în depresie și spune că a rămas singur. Dumnezeu nu te lasă niciodată.